O mașină s-a răsturnat în urma unui accident produs într-o beta Turnul Severin după ce o șoferiță nu a oprit la stop. Accidentul dintre cele două autoturisme s-a produs la intersecția străzilor Mareșal Averescu și George Coșbuc. Una dintre mașini a fost aruncată la 5 metri de locul evenimentului, după care s-a răsturnat. O șoferiță nu a oprit la stop, iar în urma accidentului a fost rănită. Aceasta a primit îngrijiri medicale la fața locului, fiind transportată la spital. Femeia a fost scoasă din autoturism de martori. Doamna, de aici din stânga, unde are stop, și jos și sus acolo, am frânat. Deci, practic, doamna, n-a oprit la stop. Dar n-a oprit, uitat stop acolo. Erați în dreapta? Da, în dreapta, în dreapta. N-a oprit doamna la stop, se vede. Da, nu știu, nu știu. V-ați speriat? Cât acum, atunci, nu, acum am ceva... La fața locului s-au deplasat echipaje ale ambulanței, ISU și poliției pentru cercetări. Detașamentul drobeta Turnul Severin a fost solicitat pentru a interveni la un accident rutier. La fața locului am găsit un accident surprins între două automobile, care au rezultat pagube materiale și două victime. Prima victimă, gen feminin, a fost acordat primul ajutor de către SAJ Mehedinț, ulterior transportată la SAJ cu dureri, membru superior stâng, iar cea de-a doua victimă, atac de panică, conducătorul cel de-al doilea autoturism, cu atac de panică, rămâne la fața locului. A fost deschis dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. Pagubele materiale sunt însemnate.